Bună dimineața! Noi acum ne-am trezit și urmează să ne pregătim să mergem să ne bem cafeaua. Abia s-a trezit și Dragoș. Bună dimineața! Și da, ne auzim la cafea. Am ajuns cu Dragoș și prietenii lui la Tarnița și am venit la barajul din Tarnița, unde este cel mai mare baraj în Ardeal și are niște locuri fantastice, peisaje minunate, așa că o să vă arătăm câteva peisaje de aici și o să vedem pe urmă ce să mai facem. Și aici este traseul care face legătura între lacul Tarniței și barajul Tarniței. Este un loc absolut minunat. Din punctul meu de vedere, acesta este un loc foarte relaxant, unde poți veni oricând, mai ales dacă ai o zi foarte acumulată și lucrezi. Ești obosit și vrei să te relaxezi. Lacul este foarte frumos. Cam așa arată. Salut! Ne-am oprit să luăm masa. La Gilău, corect. Să ducem acasă masa. Aici facem foamea. Ne fomiști, preț o ciorbă de burte 400 de euro și aici calităm vreo 6700 de euro. Suntem băiețași. Și să lipi stomacul de spate și umblăm pupoși. Pentru vlogul domnișoare, aici la Cluj nu place mâncarea. Fost în Italia, am stat o zi și nu mai știe să vorbește românește. Tragă el vlog. Ăștia care vă uitați la mine, căutați-mă să vă iau, să vă împrăștiu. Mă numesc Pentium 4. Vă sparg stomacul. Vezi că acolo te vezi. Pe pagină. Ne vedem pe YouTube. Vezi după. Da, suntem la Gilău, într-adevăr. Am venit să consumăm niște sarmale pane, ciorbă pane și niște supe. Cribi. Tocmai venim să servim un caviar negru. Aici are o valoare de... Acesta este și caviarul înăuntru. În valoare de 7000 de euro. Și ceva creveți. Ceva creveți, food caviar. Right there on top of the moon, we could sit and do nothing. I wish we were bold. Care să suflet, ar fi are zupă. Foarte bun. Abia aștept să mănânc. Am o foame. Da, foarte bun. Eu pus supă în cană de cafea. Nu mai vin să mă roată supă, dacă vreau să mânc supă la o așa, nu în ceașcă de cafea. Beau supă, mânc supă. Vezi, purul. Amin. Uite și asta am. Cum e, Dragoș? Foarte bună.
Eu știu ce să-mi iau, mă, nu ca voi. Da, băiatul mănâncă pirou de cartofi cu rasă de spate. Rață de spate. Spate de rață. Poftă bună! Mulțumim la fel. Wow, mă. Când am fost cu mine în mașină, Când mai sună? la Gomez, mi s-au dus 400 de notificări. Dar nu se răspunde acolo. Pentru că mă sun pe mine. Acum sunteți amândoi Deci așa mă cu sună, ochelari. păi de fiecare dată mă sună și n-apucă să facă Inteligenți, pare inteligenți. trrr și o zic, da, meduză. Eu unde E răspund? tata, mă, pulă. Eu răspund. Vrei să mai faci niște poze acolo lângă gard? Vrei tu? Ai vrut? Mulțumim cu ceea ce am făcut. Asta îmi place. Da? Frig. Foarte frig. Și aici e foarte fain. Ne întoarcem să ne filmăm pe amândoi. Hello, YouTube! Uite fain asta cu ochelari. Hai să facem un selfie. Am ajuns și noi acasă, de la Tarnița, și ne-am comandat să mâncăm niște mici cu tona de muștar, că da, de ce nu? Bună dimineața! Abia acum jumătate de oră m-am trezit, încă sunt puțin somnoroasă. Dragoș a plecat la muncă, iar eu astăzi o să plec la Mediaș. Și nu am mai filmat aseară pentru că amândoi am fost foarte obosiți, așa că ne-am pus să dormim. Și ne auzim când o să ajung la Mediaș. Am ajuns la Mediaș acum de vreo jumătate de oră. Este destul de frig și am să merg să beau o cafea. Și cam asta cred că o să fac azi. Și o să mă uit la un film, habar n-am. Dar o să vedem pe parcursul zilei ce o să mai facem, așa că ne vedem la cafea. Gata! Am mâncat bine. Și acum o să merg acasă pentru că este destul de târziu și mâine lucrez. Așa că nu cred că o să mai filmez acasă pentru că doar o să mă demachez, nu să fac mare lucru. Și ne vedem data viitoare cu un nou vlog.